Salutare fraților, bine ați venit pe Trek Talk la un nou episod. Nici nu m-am trezit bine și direct m-a lovit Mihăiță Costinel cu o nouă compilație la care să reacționez. Băiatul ăsta nu-mi dă și mie o secundă de liniște, dar asta este, trebuie să reacționez. Deci, astăzi reacționăm la piesele youtuberilor 2. Având în vedere că scrie acolo 2, cred că am făcut și 1, cred, nu știu, că am reacționat la mult prea multe chestii. Probabil găsiți pe canal reacția. Pentru că Mihăiță nu scria acolo degeaba 2. Deci, da, puteți să căutați și piesele, reacționez la piesele youtuberilor 1 pe canal. Și fără alte introduceri, hai să vedem despre ce este vorba aici. Din start vedem că e Teo Zeciu acolo, deci este vorba de piesa lui Teo Zeciu. Zici viața mea, le fac o FIFA, poate un joc mai horror, crește Ce zici viața mea? adrenalina, ziua sau noaptea, ne place joaca. Știi că viața e o joacă de la da. Ai fost alături de mine și la rău și la bine, n-am decât mulțumire. Dau cu Aici a făcut omul meu, Mihăiță, un mix așa în imagini. N-am mai vrut să-mi bage videoclip, a vrut să-mi bage niște poze. plecuri pe tine, 1.000.000 Bă, Mihai, Ok, deci prima dată am avut piesa lui Teo Zeciu cu Smiley. Cred că nu mai sunt lucruri de zis despre această piesă, pentru că am făcut 30.000 de TikTok-uri, vorbim despre ea, am făcut 30.000 de reacții. Da. Piesa lui Teo Zeciu cu Smiley, atât am zis. dau cu like-uri pe tine, mai trola, frate, mai trola. dau cu like-uri pe tine, Ok. 1.000.000. Bă, Mihai, nu mai trola, frate. Ăla eram eu de pe fundal. Antonio Pican. La nostru nu supercar să încapă toate patru. Casă mare, cu piscină facem party. Rupe patul, femeile vin doar dacă ai monetarul cu sacul. Dacă șmecher a fost tata, n-am cum să semen cu altul. Wow. Da, bă, dar trebuie să menționez faptul că Antonio Pican, adică e și youtuber, dar el mai mult e cântăresc decât youtuber, sau nu știu exact care este statutul lui pe această platformă, însă eu cred că e mai mult cântăreț decât youtuber și Antonio Pican chiar are o voce foarte bună, gen. Adică chiar are voce de cântat ca lumea. Cu întins, duc viață de prins. Mă vorbește lumea, încep să am al șaselea. Nu știu piesele cei drept, dar da. Țin, produc sumele pe bandă de când nu avem nici ani până și gagică. Îmi pare rău că se vede așa cu lag cu imagini, dar mi-a făcut un mix Mihăiță Costinel cu lag. Așa a vrut el să-mi facă. Mă întreabă cum fac banii. Bă, Mihai, nu mai trola, frate. Deci eu sunt la fiecare tranziție de asta, ok. Alfu sorar, tu deja te Costi bagi la Max. banii. Îndoim și banii, hai să facem origami. Merg cu 100-200 în port, până nu-s bogat, nici că nu mă mai întorc. Mă duc și la faptă doar să nu mai fiu Bă, eu nu știu, frate, gen Costi Max, Drăcea. Bă, frate, acum legit toți au scos câte o piesă, bine, în cazul lui Drăcea scoate și azi o piesă. Dar întrebarea mea este, de ce? Adică la modul, fără hate sau ceva, dar de ce face toată lumea muzică? Absolut fiecare youtuber scoate și piese acum. Wow! Dacă știți voi răspunsul la întrebarea mea, lăsați-l în comentarii. pot. Mă duc și la fată să-i bag banii la kilot. Vreau un Rolls, vreau un Porsche, vreau un Caddy. Îi iau geantă, îi pun gene, vrea și pedi. Bine, asta văd că e OST-ul la, având în vedere că spărți din astea, din film, la OST-ul la filmul ăsta ce a fost, nu știu, ceva, Five Gang sau... Sugar Daddy. Nu Five Gang, ăla, ultimul, Bă, Mihai, al lui Shelly. nu mai trola, frate. Sunt mititel, dar sunt sexy. Popcola nu Cipiro. Pepsi. Uite-te la mine cum dau la ea. Sunt prea nasty. Sunt prea nasty. Sunt prea nasty. Bă, Uite piesa asta a fost scoasă vreodată, gen, adică la modul a fost postată oficial de Cipiro. La fel întreb, că nu știu, la mine cum lăsați-mi voi în dau la comentarii. ea. Sunt prea nasty. Mic, dar știi că ridică mult. Când ți-am luat gagica îmi zicea că n-a simțit de mult. Bă, Mihai, Doamne. nu mai trola, frate. M-am umblat, m-am uitat, era rău la potra, m-am drogat, n-am uitat, mă Imogen. rugam să revin, nu știa cum să fac oamenii devenind ciudat. O chestie legată de piesele lui Imogen. La stadiul lui de YouTuber, bă, Imogen chiar știe să cânte rap și a avut piesă și cu Nelly, nu mai știu cu cine a avut, cred că atât cu Nelly, însă piesele lui Imogen, cred că sunt 2 sau 3 sau nu știu, probabil sunt mai multe.
M-am zis, nu urmăresc exact. Probabil are mult mai multe piese scoase decât știu eu, dar sunt bune. Adică chiar știe să cânte Imogen, chiar are o treabă. Și chiar are un mesaj, gen, are... Uitați-vă și la el, că își dă aici sufletul să cânte, gen. Pe ce, dar nu știam cum să scap, dar sunt liber de mine, m-am reinventat. Am început să plec de cât de rele, să fiu mai bun cu toți oamenii bre. Sufletul meu Big e up, Imogen. sus până la cer, am ajuns Imogen. Îmi văd de drum, o fac oricum. Ce era negru e color acum. Pe scena de teatru, actor principal, se trage cortina, rămân cu ce am. Tu ai puterea de a schimba moftul, trebuie jucat jocul. Tu Băi, ești de bun, ce trei piesa asta, what the fuck? ce Eu era nu știam negru de e ea. color acum. Pe scena de teatru, actor principal, se trage cortina, rămân cu ce am. Tu ai puterea de a schimba moftul, trebuie jucat jocul. Tu poți schimba totul. Mamă, și că e nimeni altul, Să-ți ești nebun. găsesc scopul și atunci vei fi fericit. Felicitări, acum ești tot ce ți-ai dorit. Bă, Mihai, Tare. nu mai trona, frate. Ok. Justițiarul. Da, da. Melodia și... Ia stai. A, ba da, ăsta chiar e justițiarul, what? La fel, nici melodia asta nu știam că are o continuare, am crezut că e doar intro-ul sau ceva. E justițiarul Alexandru. Tare. Bă, Mihai, nu mai trona, frate. Matey, ok. De Matey știm care piese. Ma. Sunt mate, mă știe o țară întreagă. Andreea mă cam vrea că sunt negru ciocolată. Am haz, Ma. nimeni nu poate să mă întreagă. Cam questionable acest statement de la făcut. O chem în oraș, ea imediat se îmbracă. Ea imediat se îmbracă că ești un neauzit, mă. Am 18 ani, prima piesă rupă beat, mă. Spune că e doar, da, a fost doar Caterinca. Mă tot sună una într-una, zic, stai ok. Bă, Mihai, nu mai trona, frate. Ok. Da, deci de Matey știam că are piese și aia cu Brawl Stars. Deci, da. Șmecheră rău piesa asta lui Robinet, pe bune. I-am sucit mințile, zici că am rulat șaorma. Flotări în fiecare zi ca să fac norma. Deci, și piesa asta lui Robinet e șmecheră rău și beat-ul e șmecheră rău de tot. Big up, gen pe bune. Spundați fraier că-i frecvent în zona. Bă, Mihai, nu mai trona, frate. Mitsu. Asta e piesă live. E freestyle. Bă, Mihai, nu mai Ok, ăla chiar a fost trollul maxim. trona, frate. Am bani jos pălăria, tu la coadă la shawarma, eu defin shawarmeria. În ureche diamant, eu în vârful piramidei, tu jos pe asfalt. O trimit la magazin, i-am zis să nu mă aștepte că oricum eu nu mai vin. Că oricum eu nu mai vin. I-am zis Ok. să nu mă aștepte că oricum eu nu mai vin. Știu și piesa asta. Nu știu ce să zic exact de ea, adică, da. Că oricum eu nu mai vin. I-am zis să nu mă aștepte că oricum eu nu mai vin. Întorci capul când mă vezi. Te lasă și picioarele, eu zic să te așezi. Te lasă și femeia, pentru mine ce să crezi. Te lasă mai... Bă, Mihai, nu mai trona, frate. Sneak. Băieți, legit, absolut orice YouTuber care a existat pe această planetă și pe teritoriul României are o piesă. Nu există un YouTuber care să n-aibă o piesă. Deci dacă pe bune în videoclipul ăsta apare și IBM cu o piesă, la care chiar nu mă aștept să aibă vreo piesă, înnebunesc. Deci și Sneak are o piesă, dacă e posibil așa ceva. Cu Bacovia. Bă, Mihai, nu mai trona, frate. Ok. Doamne, piesa mea. Rafaele. Cea mai bună piesă. Asta o ascult eu înainte să mă culc.
X-Lader este legenda YouTube-ului românesc. X-Lader e YouTuberul meu preferat all time, din toate țările, de pe toate planetele, din tot universul. Cel mai șmecher om. Bă, Mihai, nu mai trola, frate. Mădălin. Ascunde prea multe fapte, prea multe cuvinte, vocea ta. Și Mădălin e mai mult cântăresc decât YouTuber, adică, na. Când o aud, îmi vine să spun, te iubesc, știu că am mai zis-o, când mă duci în paradiso. O piesă corectă, n-am ce să zic de ea. Sensuală gen Calypso, erotică, exotică, oh, oh. Bă, Mihai, nu mai trola, frate. Mamă, colo, ok? Putere. E gen mix de ăsta făcut de pe live-urile lui. Respect. O știu și pe asta, o știu și pe asta. Putere. Da, asta e gen, nu e piesă făcută de ele, e piesă făcută de fani. Bă, Mihai, nu mai trola, frate. E Rafael. Rafa Rafael, deja îmi cunoști prenumele. Cu Sami și cu Sinner plecăm să facem și sumele. Asta bănuiesc că e făcută cu AI, că e vocea lui Rafael, că Rafael nu cred că a cântat niciodată. Cred că m-am plictit, Dar e tare, hai pe Roblox, legere. Bă, Mihai, tare piesă, sincer. nu mai trola, frate. Lecturat la Bercea, ok. speriat cu drujba, dar când intru în orice joc cu el să cam termină slujba, golfit, sau golfit frânzele, drept în gaură, cam simțul găurii, laxativ băgat în cola, după l-am luat prin oraș, după l-am dus la shawarma și când joc Clash, mai joc cu Beca, mă gândesc, ce se mai fac lui Beca, întrega la nas ca pe GTA Real Life, sau Bă, Ok. Mihai, Nu știam piesa aia, nu știu exact care e treaba cu ea. nu mai trola, frate. legend de pe Minecraft, am this world spark house, gata să fac house, am mai și multe views la mine. Gen, asta era bătălia dintre ei doi cu piesele astea, să înțeleg. Și te frâni, pentru mine fă-ți un challenge, să nu plâng, iau, a la Z, de la A la Z, iau, a la Z, te fac de la A la Z, iau, Gen, disuri între ei. a la Z, te fac de la A la Z, iau, a la Z, de la A la Z, iau. N-am avut o mare reacție așa la piesele astea, că nu sunt atât de spectaculoase, nu știu. Bă, Mihai, nu mai trola, frate. Băieți, Bogdan IBM, tocmai ce am zis că nu mă aștept să aibă vreo piesă. Glumești? Bă, până și Bogdan IBM are piesă, bă, frate! Aste... Și Danu. Hai să vedem acum, trebuie Azteca! Deschid poarta 6, chakra 7 fac, totul să se miste în 7 fac. Pranayama, controlez o prana, pama, frate, pala, mande, gen hai, ciorie, mișcă din bulane, pala, mande. Ian, colegul. Vreau doar nume pe vers, mă întreabă de ce optez. Stai liniștită, nu ești tu, dar nu poți să lucrezi. Că lucrezi, nu să mai ia. gândesc despre ce și ce drept. Vreau să dau vibe-ul maselor, să fac muzică, nu... Ăștia nu înțeleg. Ăștia nu înțeleg. Mă hrănesc doar de pe net. Am trăit ce am cântat prea mult, vreau să mă schimb și să ies. Continui să șefuie și Ok, deci e din asta făcută în cadrul unui videoclip, o chestie să accept să funny. schimb, să cred că... Bă, Mihai, nu mai Și mai continuă, mai sunt 14 secunde de videoclip. Te trolesc, așa zic eu. Cum am vrut așa. Mi-a dat dis Mihăiță Costinel pentru videoclipul ăsta. Sunt eu. Mihai Zmăcăgel zăpăcit de neoprit. Hai, cred că ți-a plăcut compilația asta. Bă, ce crezi? Chiar mi-a plăcut. Chiar mi-a plăcut și poate v-a plăcut și vouă, băieți. Duceți-vă la Mihăiță Costinel și abonați-vă și la el că face content super mișto. Aveți link în descriere.
Bă, și nu știu, spuneți-mi ce părere aveți de acest videoclip. Lăsați-mi în comentarii părerea voastră, lăsați un like, un subscribe, ce vreți voi și până data viitoare, aici a fost Trek Talk, eu am fost Pemdas, vă pup!